Ce se aude? Când toți se duc la culcare și liniștea se lăsa, un individ din lumea aceea ne-a intrat în casă. El vine lângă tine, el vine să-ți spună să nu ai nicio frică, e doar o procedură. Ai stai țânțar, A venit să facă grătar, îți cântă la ureche ca un superstar. Ai stai țânțar, dacă va decide, se va înfrupta din tine. de ce să nu-l întreb clar? De ce sună așa vulgar? Și mai lasă un gust amar, Suge ca un parlamentar. Ai stai țânțar, se aude mi s-a părut.